Nu toate vrăjitoarele dispar odată cu flăcările. Unele supraviețuiesc în umbre, în șoapte, în locurile uitate de timp. Jane Haviliers nu a fost doar o femeie condamnată de oameni, a fost o promisiune întunecată, un blestem care nu a putut fi stins nici de foc, nici de moarte. Se spune că mama ei a vândut-o diavolului înainte ca Jane să împlinească 12 ani. În noaptea predării, un bărbat îmbrăcat în negru a apărut pe un cal întunecat ca abisul și a dus fata în pădure, unde umbrele s-au închis în jurul lor și nu s-au mai deschis. Când s-au întors, Jane nu mai era copilul de dinainte. Ochii ei erau mai reci, iar în spatele lor pândea ceva inuman. Se spune că Jane Haviliers s-a născut într-o noapte fără lună, când vântul sufla atât de puternic încât ușile caselor se deschideau singure, iar animalele din grajduri mugeau de parcă simțeau prezența unui lucru nevăzut. Mama ei, Marguerite, era deja o femeie controversată în sat, o văduvă care locuia la marginea pădurii, cunoscătoare de ierburi și de leacuri, o femeie care nu se temea nici de biserică, nici de bărbați. Se spunea că vorbea singură în nopțile fără stele, că punea pietre ciudate la ușă și că atunci când o femeie gravidă trecea pe lângă ea, laptele îi se acrea. În acea vreme, o femeie care supraviețuia fără protecția unui bărbat era deja suspectată, dar când Jane a venit pe lume, suspiciunea s-a transformat în teamă. Martorii din sat spuneau că fata s-a născut cu un semn omoplat, un cerc roșiatic ca o rană care nu sângera. Unele femei au spus că semnul își schimba forma în funcție de lumina zilei, iar alții că uneori părea să se miște ca și cum sub pielea ei ar fi fost ceva viu. Preotul satului a fost chemat să o vadă. Privindu-i semnul, a făcut semnul crucii și a spus cu o voce scăzută: "Aceasta nu e o binecuvântare, ci un blestem." Dar nimeni nu a îndrăznit să spună mai mult. Copila a crescut într-o izolare stranie. Mama ei oferea de privirile celorlalți, dar oricât încerca, Jane atrăgea ghinionul ca un magnet. La un an după nașterea ei, fântâna satului s-a umplut de broaște moarte. Când a împlinit 5 ani, un băiat care a râs de ea în biserică a fost găsit în pădure cu ochii larg deschiși, ca și cum ar fi văzut ceva ce mintea lui nu putea suporta. Oamenii au început să șoptească că fata nu era omenească. Legendele spun că la vârsta de 12 ani, Jane a fost dăruită diavolului de însuși mama ei. În noaptea aceea, spun bătrânii, Marguerite și-a dus fiica în pădure. Jane era speriată, dar nu îndrăznea să întrebe unde merg. Mama ei mergea înaintea ei, ținând în mână o lumânare din grăsime arsă. Ajunse într-un luminiș, Marguerite s-a așezat în genunchi și a început să șoptească cuvinte ciudate. Nu erau rugăciuni, erau chemări. Vântul a început să sufle mai tare, copacii se mișcau în ritm cu șoaptele femeii și atunci, din întuneric, a apărut un bărbat îmbrăcat în negru, călare pe un cal negru. Calul părea să nu lase urme pe pământ. Bărbatul nu avea umbră, iar Jane nu își putea mișca picioarele. "Am adus-o," a spus Marguerite fără să ridice privirea. "Exact așa cum am promis." Bărbatul a coborât de pe cal și s-a apropiat încet. Fața lui era neclară, ca și cum aerul în jurul lui tremura. A îngenunchiat în fața fetei și a ridicat mâna. Pe degetele lui, unghiile erau prea lungi. "Ai fost aleasă, Jane," i-a spus el. "Vei cunoaște lucruri pe care oamenii nu le înțeleg." Se spune că Jane a ridicat privirea și pentru o clipă ochii ei nu mai aveau albul obișnuit, ci erau negri ca smoala. În clipa aceea, bărbatul și-a întins mâna și i-a atins umărul. Durerea a fost atât de mare încât Jane a căzut la pământ urlând. Când fata s-a ridicat, semnul de pe omoplatul ei arsese într-un alt simbol, un simbol pe care nimeni nu l-a putut descrie vreodată. Bărbatul și-a ridicat mâna în semn de rămas bun și s-a urcat înapoi pe cal. Apoi, fără niciun sunet, a dispărut. După acea noapte, Jane nu a mai fost aceeași. Oamenii spuneau că nu mai dormea, că o găseau dimineața pe marginea drumului, privind cerul fără să clipească.
Primele acuzații oficiale au apărut în anul 1548, când Jane avea 20 de ani. Se pare că într-un sat vecin, câteva vaci muriseră brusc, o fetiță se îmbolnăvise din senin, iar cineva susținea că o văzuse pe mama ei murmurând ceva în direcția câmpului. În câteva zile, femeile din sat au început să șoptească între ele. Ele sunt de vină. Autoritățile au venit, le-au arestat și le-au acuzat de practici satanice. Procesul a fost scurt și brutal. Mama ei a fost condamnată la moarte prin ardere pe rug, iar Jane a fost biciuită în public și izgonită din sat. Avea doar 20 de ani și purta deja stigmatul suprem al vremii, acela de femeia a diavolului. Anii au trecut, dar Jane nu și-a găsit niciodată locul în lume. Femeile din sat își fereau copiii de ea, bărbații îi făceau cruce când o vedeau, iar animalele păreau să încremenească în prezența ei. Dacă intra într-o casă, lumânările pâlpăiau fără motiv, dacă trecea pe lângă o biserică, clopotele se legănau ușor, chiar și în absența vântului. Nimeni nu putea spune cu certitudine că făcuse vreun rău, dar teama își întinsese deja rădăcinile adânc și atunci au început să moară oameni. Давай сюда, на Б2. Тут целая толпа. Уже иду. Legendele spun că Jane s-a căsătorit în tinerețe cu un bărbat pe nume Etienne Lampert, un om violent despre care se zvonea că obișnuia să își bată nevasta. Cei care treceau pe lângă casa lor noaptea spuneau că puteau auzi țipetele fetei, dar nimeni nu intervenea. Într-o dimineață, Etienne a fost găsit mort în pat. Avea fața contorsionată într-o expresie de groază, iar ochii lui, deschiși larg, păreau să privească o prezență pe care nimeni altcineva nu o putea vedea. Nu existau semne de luptă, nici o rană vizibilă. Sătenii au murmurat între ei, fusese blestemat, dar Jane nu a fost acuzată. Nu atunci. După moartea soțului, Jane și-a părăsit casa și a rătăcit prin mai multe sate. A fost slujnică la diverse familii, dar peste tot pe unde mergea, o nenorocire o urma. Într-un sat, o fetiță a dispărut în pădure. O săptămână mai târziu, trupul ei a fost găsit plutind în râu cu ochii lipsiți de orbite. În alt sat, o familie întreagă a fost găsită moartă în propria casă, iar fețele lor erau încremenite într-o expresie de agonie. Niciun semn de luptă, nici o rană, doar un simbol ciudat ars în peretele camerei. Într-un alt loc, femeile însărcinate au început să piardă copiii. Laptele vacilor s-a transformat în sânge. Și peste tot, înainte de fiecare dezastru, Jane fusese văzută trecând, privindu-i pe oameni cu aceiași ochi negri lipsiți de lumină. Cel care a adus asupra ei judecata finală a fost un pastor pe nume Pierre Montruil. Acesta predica în satul în care fata se stabilise pentru o vreme. Pastorul a declarat că a văzut-o pe Jane în cimitir într-o noapte fără lună, stând pe o piatră funerară și murmurând cuvinte într-o limbă necunoscută. A spus că în acel moment cerul s-a întunecat și aerul s-a umplut de un miros de carne arsă. A doua zi, 3 copii din sat au fost găsiți fără suflare în leagănele lor. Trupurile lor nu prezentau nicio rană, dar toți aveau pe piept un semn identic cu cel despre care se spunea că Jane îl purtase încă de la naștere. Pastorul a declarat că Jane era un instrument al diavolului, că fusese dăruită întunericului încă din copilărie și că purta cu ea o prezență malefică. Oamenii l-au crezut. În mai puțin de o săptămână, Jane a fost prinsă, legată și dusă în fața tribunalului. Procesul nu a fost unul lung, dar mărturiile împotriva ei au fost multe. Un bătrân a spus că a văzut-o chemând o furtună, ridicând mâinile spre cer, iar în acel moment norii s-au adunat și fulgerele au început să lovească pământul. O femeie a spus că Jane i-a atins burta atunci când era însărcinată, iar copilul ei s-a născut mort, cu pielea cenușie și ochii lipsiți de viață. Un pădurar a spus că în noaptea în care Jane trecuse prin pădure, a găsit o haită de lupi adunați în jurul unui copac, ca și cum aștepta un semnal. Și mai presus de toate, pastorul a declarat că în timpul unei slujbe, Jane a fost prezentă în biserică și că atunci când preotul a ridicat ostia, fata a scos un sunet hârâit și a fugit din biserică, lăsând în urma ei un miros de sulf. Pe lângă toate acestea, se spune că în momentul în care Jane a fost prinsă și legată, cerul s-a întunecat, iar un corp s-a așezat pe acoperișul tribunalului. Nu mai era nevoie de dovezi. Judecătorii au hotărât. Jane era vinovată de vrăjitorie și pact cu diavolul.
Ca în toate procesele de vrăjitorie, înainte de condamnare, Jane trebuia să mărturisească. A fost dusă într-o cameră de piatră, legată de mâini și de picioare și supusă torturii. Se spune că nu a țipat la început, că trupul ei a rezistat de parcă durerea nu o putea atinge, dar că la un moment dat a început să râdă. Râsul ei a umplut întreaga cameră și a făcut pe călăi să se oprească pentru o clipă. Se spune că atunci a mărturisit. A spus că, într-adevăr, diavolul a venit la ea în copilărie, că a fost marcată de el și că de atunci vede umbrele care trăiesc între oameni. A spus că își poate aminti fiecare blestem pe care l-a rostit și că își amintește fiecare suflet pe care l-a luat. Femeia a spus că moartea nu va fi sfârșitul ei. Se spune că în momentul în care a rostit aceste cuvinte, lumânările din cameră s-au stins singure, dar mărturisirea fusese făcută. Jane a fost condamnată la ardere pe rug, însă nimeni nu știa că execuția ei avea să fie la fel de tulburătoare precum viața pe care o dusese. Jane Harvilliers fusese condamnată. Sentința era clară: va arde pe rug, așa cum se întâmplase cu atâtea altele înaintea ei. Dar spre deosebire de acele femei, Jane nu s-a zbătut, nu a plâns și nu a cerut îndurare. A mers spre locul execuției cu o liniște care i-a tulburat chiar și pe cei mai înverșunați acuzatori. Se spune că în dimineața execuției cerul era plumburiu, iar aerul devenise greoi, ca și cum pământul însuși refuza să primească moartea ei. În timp ce femeia era legată de stâlp, câțiva martori au spus că vântul a început să sufle puternic și că cenușa din rugurile vechi s-a ridicat singură, acoperind pentru o clipă întreaga piață. Călăii au aprins focul, dar flăcările au părut să ezite. Martorii au povestit că pentru câteva secunde, focul a părut să danseze în jurul corpului ei fără să o atingă, ca și cum ar fi fost ținut la distanță de o forță nevăzută. Apoi, când flăcările au început în sfârșit să o cuprindă, Jane a ridicat privirea spre cer și a început să murmure un șir de cuvinte neînțelese. Nu erau rugăciuni, nu era o implorare, era un blestem. Cei care se aflau aproape au spus că pentru o clipă ochii ei au devenit goi lipsiți de lumină, ca două